Iarăși ai pornit filmarea? Am revenit. Băi, Da. iarăși ai pornit filmarea. Nu știu dacă am început altă filmare, dar în caz că am început, bine m-am regăsit la un regăsit. Dacă ne auziți, nu uitați să apăsați pe butonul de like și subscribe și clopoțel de abonați-vă. Nici n-ai canal YouTube. Atunci de ce ai început să râzi? Nu că-i de sport să râzi. Uite un sat! Băi, ți-am dat de un sat. Suntem bogați. Da, aici. Prost, trebuie la Minecraft. Știi ce zic? Dacă ai fi fan adevărat Minecraft, ai ști că dacă găsești pe alte lume și, de exemplu, nu e același Minecraft, n-avem cum să ne întâlnim. Adică ești foarte noob la Minecraft. Asta la mine, îți place? Prost. Îți place? Nu. E de prost. Nu e de prost. Păi mișto. Hai că e mișto. O să mă culc. Deci poți să mă de construit. Măi, eu m-am furat. S-a furat de... La furat de mere. A, eu credeam că zici la furat de porci. Nu! La furat de porci. Tra la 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 la. Lasă-mă. Lasă-mi videoclipul în pace. Cine se lasă? Cine crezi? Eu? Da. Deci. Că să prietenii mei. Tu mai zici și fraților și nici nu te cunoști pe canal. Nici nu te cunoști. La mine pe canal nu se zice fraților. La mine pe canal se zice băieți sau fete, nu fraților. E ce? De-aia am 5%. Bravo! Băieți, când o să am... O să se închidă în câteva secunde. În câteva, lasă-mă. În câteva minute. Poate mă lași. Na, îi bine? Nu deloc. Atunci îi dă rău. Vrei să te bat? Da sau nu? Păi casa. Emeralde? De mere am 31. Doar din de-abia am început lumea. Nu chiar de 500. Am început-o de oriunde. Nu, de oriunde. Adică da, adică de 31 de zile. Știi ce o să fac? Iron Golem. Și vezi că după ce se face să-i dau 3 sau 4 bucăți de iron. Și dacă vrei să faci o căsuță când îi dai. Păi tu ce crezi că fac acum?
Dar știi cum e cel mai ușor să bați un golem? Dacă nu vezi, dai într-un sătean. Nu vii? Vii, mă, fraiere! Eu nu putea copii de câțiva anișori. Și-au Tine? Bă, mi s-a închis. Nu de viață. Trebuie să încarce viața. Trebuie să încarce baterii. What? Mamă, ți-a dat o bucată de făcut.